vezi și pe mine, Bogdan, că trimite la promoție, ce să faci? Atunci duce până dincolo și arată. Aici bucătăria, bine? Da, aici. Dani, prinde de acolo. Hai, Dani, prinde de aici. Bă, duce mai încolo, Dani. Mai sus, Dani, mai sus. Așa, asta de câți metri? De câți metri? Până cât e acolo, Bogdan? Aici, intri pe hol. Să prind ușile astea de pe hol. De bași acolo. Dă și tu înainte. Office room. E tare multe aici. Bine. Office room. Asta, cum zice vestiar? La vestiar, cum îi zice? La ce? La vestiar. Ce e ăla? Unde se dezbracă oamenii. În engleză, cum se zice, olandeză. Aici e camera de baie. Hai să facem ușa. Pentru duș? Duș. Dușul. Aici ai veceaua. Toalet? Toalet. Atât? Cam atât. Și pentru de asta s-a închis. Aici, hai, că aici ai nopți. Ai și până aici stai. Nu, dar duce mai față să dau un zoom. Aici nu te încuit vine, așa, mai, numai așa. Nu te încuie. Nu te încuie. Ăsta e mai bun în veci. Aici, Bogdan, vine. Da? Asta, ce e asta? Microcentrală. Dar nu se vede că e noapte. Acolo pe... De aici se vede mai bine, cred. E mare. Atâtea pozele trebuie și atâtea, dar cât eu s-o trimis a mea, le trebuie. Nu scrie să trimateană. Desen, dar cine știe să desenează? Desen cu mobila, unde vine. La băut, hai Bogdan, că-ți plătești și pune și poza acolo. Cine știe să desenează, că nu e plătă asta. Tehnic, știi cât vine mobila, cât trebuie să ducă de acolo la dimensiune, știi cât e păreatele. Materiale pentru curent, tot de acolo. Nu știu cum e ce ani. Nu s-a dat nimică. Nu știu, dau ei verdictul. Știi? La copilul ăsta a fost, am zis, câtă gheri să dea aici în ea, lângă cantină. Ăsta copilul ăsta mică. Ce? Dar pe cam ușor, eu nu știu așa. Trebuie să ciuc. Nu. Aș lua de ușă de ce, cum are crinea la intrare. E metal. Știu ce-a fi cu ușa ce.